ne-a permis de mult investirea noastră a Consiliului Local și a primarului. Am spus că e timpul să ne apucăm de treabă, fapt pentru care v-am invitat astăzi, chiar duminică, 1 noiembrie, în scopul de a grăbi un pic lucrurile și de a face în așa fel încât sătenii să nu sufere ca și de putere. În cazul acesta, noi mâine vom fi pe Metereze și pentru acest lucru era absolut necesar să ne întâlnim astăzi. Vă urez succes pentru următorii 4 ani. Sperăm că vom lucra elegant și ne vom pune fiecare cunoștințele în slujba cetățenilor comunei noastre. Mult succes, vă urez tuturor! Mulțumesc. Dăm cuvântul domnului secretar. Bună ziua tuturor! La ședința de astăzi participă un număr de 14 consilieri. Deci 14 consilieri. Din total se știe 15 aleși conform alegerilor locale din 27 septembrie 2020. Deci, o persoană, e vorba de tăparabă cărnică, de pisește, din cauza de motive medicale. 14 prezenți, un consilier absență, motiv absență, motivat. Vă doresc succes, fiind și prima ședință după intenție, vă doresc succes în activitatea dumneavoastră. Felicit pe doamna primar pentru faptul că a fost aleasă de majoritatea cetățenilor comunii Năzărăcașe și doresc și dânsă și dumneavoastră succes în dezvoltarea comunii, în activitățile dumneavoastră. Multă sănătate vă doresc și dau cuvântul domnului președinte de ședință, Micu Genea. Are experiență în acest moment, a fost și în legislația trecută, să ceară la citirea dispoziției de convocare a ședinței Consiliului Local sau convocatorul. Dar să fie mai simplu. Vă mulțumesc, domnul secretar și doamna primar. Dau cuvântul domnilor, în conformitate cu prevederile articolului 114, alineatul 1 și 2, articolul 116 din alineatul 7, articolul 117 din 1 și articolul 196, alineatul 1, litera A. În ordonanța de urgență a Guvernului, numărul 57 de 2019, cu modificările și completările ulterioare, vă convocăm să participați la ședința extraordinară care se va face de îndată, la Consiliul Local, Mănăstirea Cașin, în care va avea loc la sala de ședințe de la primărie, în data de 1 noiembrie 2020, începând cu ora 10. De ordinea de zi vor fi următoarele puncte. 1. Depunerea jurământului de către domnul consilier Fânaru Nicolae. 2. Alegerea viceprimarului comunii Mănăstirea Cașin. 3. Constituirea comisiilor de specialitate a Consiliului Local Mănăstirea Cașin. Deci dau în ordine de primul punct depunerea jurământului de către domnul consilier Fânaru, Nicolae. Da. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Mănăstirea Cașeni. Așa să mă ajute Dumnezeu. Felicitări. Deci cine este pentru domnul? Toți. Pentru perioada de 3 luni? De 3 luni, da. Începând de asta. Da? Așa și ordinea de zi. Ordinea de zi am citit-o. Să pun la vot ordinea de zi.
care e pentru? Cine e pentru? Cine e împotrivă? Abține, dacă există abține. Deci unanimitate s-a votat. Deci trecem la punctul 2. Alegerea prin viceprimarului Comunei Mănăstirea Cașa. Vă rog să existe o propunere. Da, domnul Olaru Gheorghiță. Propun că instituția e viceprimar pe domnul consilier Gheorghiță Nicolae Gheorghiță. Da, ok. Mai sunt și alte propuneri? Nu, nefiind alte propuneri. Deci nefiind alte propuneri, deci o să alegem pe domnul viceprimar al Comunei Mănăstirea Cașa și domnul prin vot secret, o să dea la fiecare câte un bilețel ștampilat și scrie numele complet acolo, după care îl punem într-o urnă și ne trebuie o comisie să propună cineva o comisie pentru validare, de pentru citirea voturilor. Cine îi propune? Nu cred că sunt. Nu cred că sunt. Dar cum e doamna Iordache Delicea, doamna Andorra Bandeia și domnul Carlu Bălaia. Vă rog tare mult, deci să sunăm la vot, dacă suntem de acord. Da. Da. Împotriva? Abține? Nu. Deci, comisia va trebui. Să-și facă treaba. Deși eu consider că da, nu am existat nicio singură, nicio putere. Da. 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 Nu e nicio problemă. Și atunci, ok. Deci, se trece numele alfabetică, da? Ca să... Numele de se trece tot numele. Aceea sunt doare. Da, scrie numele. Se rămână, dar eu apar, nu se va. Se scrie numele și se... Nu este adevărat. Fiecare consilier, așa s-a propus, fiecare consilier scrie numele care a fost propus. Dar nu mai puteți să scrie. Nu aici. Nu aici. Nu scrie. Zgăbătiți genul Nicolae.
Să ducem la îndeplinire tot ce ne-am propus împreună cu doamna primar și să ne fie mai bine. Vă mulțumesc frumos! Domnul Gelu, felicitări din partea mea, doresc putere de muncă, precepție și devotament. Așa să ne ajute Dumnezeu. Da. Vă felicit pentru noua funcție. Așa de viceprimar, domnul Zamătic, nu mai am nimic, dar... Și vă doresc succes în activitatea noastră, la activitatea noastră, așa? Și să colaborăm foarte bine, că și eu îmi doresc ceea ce dorește dumneavoastră. Și nu vreau să existe ranciură. Eu fiind apolitic, între opoziție. Exact. Dacă sunt proiecte adevărate și pentru binele comune, aș vrea ca toți consilierii să voteze că e spre binele comune. După cum am și spus, toți aici suntem colegi, aici nu mai există. Exact. S-a terminat. Campanie. Orice proiect care este spre binele comune va fi votat și va fi susținut fără. Vă mulțumesc din suflet. Să dea Dumnezeu să fie bine. Mulțumesc frumos. Acum putem cu aprobarea dumneavoastră să trecem la punctul 3, constituirea comisiilor de specialitate ale Consiliului Local, Mănăstirea Cașa. Ce ne face propun? Doamna primar Pandu. Vă rog, Pandu. Bună ziua! Țin și eu să felicit doamna primar și vă promitem că așa cum putem, chiar dacă suntem novice în ale Consiliului Local și în ale administrației, o să facem tot ce ne stă în putință să vă ajutăm și să facem ceva pentru comuna asta. Sunt convins. Așa, trecem la Comisia pentru Administrație Publică, Locală, Juridică, Apărarea Ordinii și Liniștii Publice a Drepturilor Cetățenilor. Eu propun așa. Olaru Gheorghe, Mihu Giner, Vasilache Daniel, Aldea Gheorghe, Cânaru Nicolae. Da. Dacă sunteți de acord cu propunerea, cine pentru? Da. Vă spune ca fiecare consilier să-și pună dânsul opțiunea pentru... Dacă este de acord, să nu este de acord, da? Pentru comisia, poate are opțiuni, știu... Adică vrea într-o anumită comisie? Sau... Poate da, poate este mai spune într-o comisie, adică nu știu cum vină. Da, doamna a venit cu propunere, noi am... Așa se poate. Am avut dreptul să votăm. Deci, nu, adică vreau să spun... Să pun la vot, dacă sunteți de acord cu propunerea lui doamna Andreea. Mai citesc o dată? Nu știu. Deci, atenție. Un, stați să ziceți. Atunci. Stați să spun așa. Vă rog frumos. Au zis, dar citiți și comisiile ce doar este. Așteptăm, mai este. 5, 6, 7, 8, 9. Deci, propunerea a fost validată. S-a aprobat. Da. A aprobat nouă consilieri. Da, mergem mai departe, la doua comisie. Comisia de Dezvoltare Economico-Socială, Buget, Finanțe, Administrarea Domeniului Public și Privat al Comunei, Agricultură, Gospodărie Comunală, Protecția Mediului, Servicii și Comerț. Și merg pe propunere. Zgăvârdiș Gelu, Moraru Camelia, Dimulescu Claudiu, Tabalagă Fănică, Mariorul Ion. Da. Să punem la vot propunerea acum. Care e cine pentru? Deci vă rog să țineți cont de experiența fiecăruia. Păi am ținut cont de activitatea, experiența fiecăruia. În ce domeniu lucrează? Domnule, aici ați ținut cont, de exemplu, doamna Moraru Camelia,
care este specialitatea ei, în contabil, cred că a fost foarte bine propus. Domnul Scălbătești, care este viceprimar, cred că toată dumneavoastră știți că în toate mandatele ați fost și președinte de comisie, da. Și foarte bine, deci foarte bine așa ales. Și ceilalți consider că tot bine sunt aleși. Dacă dumneavoastră sunteți împotrivă, spuneți cauza. Deci, da, propunerile dumneavoastră, da, sunt pertinente. Da. Așa? Și la Comisia de Specialitate la Economic, da. Era bine de propus și domnul Arca, care a fost administrator domeniului public și privat, cu experiență în cadrul serviciului primăriei, de mai bine de circa 10 ani. Da, dar ținând cont în momentul de față că are o societate, are o... Ce societate? Noi societate. E vorba că este un consiliu de administrație. Nu s-o are o persoană, o societate, de fapt, are o persoană fizică autorizată care nu trebuie să ție. Dar nu contează asta. Ce se pune asta? Deci, ideea e, nu vreau să ați făcut o propunere. O votăm dacă o acceptăm sau nu, suntem la masă, da? Da. Deci, ținând cont că domnul Gheorghiță a fost viceprimar, cunoaște foarte bine, mult mai bine, ca și bine, de ce o aș renunța să intru el? Se votează. Că trebuie să țineți cont și de, și de experiența, și de calificare. Da, corect. Eu la doamna Moran n-am nimic, la domnul Stăvârdici n-am nimic. Păi nu, și în administrația trecută, chiar sunt cont de așa. În momentul în care era reprezentat în Consiliul de Administrație la școală, s-a pus pe oricine și n-a ținut cont că există un cadru didactic în Consiliul Local. Așa că, domnul Gheorghiță, și pune la vot și cum o să iasă ele. Și eu vreau aici să... Eu chiar m-am uitat acum 4 ani la ședința de... Da. În care dumneavoastră ați făcut propunerile. Nu mi-aduc aminte că le-ați făcut chiar... Da, o precizare. Eu am fost în două mandate în Comisia Economică. N-am fost de specialitate, sincer să fiu. Eu am fost maestru tehnolog pe meserie. N-am avut eu treabă prea mult în ceva. Și totuși am fost într-un mandat chiar secretar în Comisia Economică. Problema este nu neapărat că dacă avem doi în specialitate, eu consider că ceilalți metri căci de cât să pricep și ei. Sau iau un exemplu de la care zice... Legislația permite ca orice consilier să fie cel puțin într-o comisie și cel mult între. Așa că va să fii și domnul. Domnul, le supunem la domnul. Deci poate să fii și între comisie. Da? Aveți în față. Acum sunt două propuneri. De dumneavoastră ați propus pe domnul Aldea. Eu am fost obligat, nu e obligat. Și eu am deci, zis, deci nu ține neapărat. Nu, nu ține neapărat. Acum, autopropus dumneavoastră, domnul Gheorghiță, să pune la vot care pentru așa ceva, ca să fiți și dumneavoastră în comisie. Doamne, dar în articolul ca să organizarea comisiilor de specialitate ale Consiliului Local, în articolul 124, unde era să ajungă la domnul secretar, spune, nominalizarea membrilor fiecărei comisii se face de fiecare grup de consilieri. Da. Iar consilierilor independenți de către Consiliul Local, și iar consilierilor de independență al Consiliului Local, a putut să vedere de regulă opțiunea acestora, pregătirea profesională și domeniul în care își desfășoară activitatea. Deci foarte bine. În funcție de numărul Consiliului, un consilier poate face parte din cel puțin o comisie și cel mult 3 comisii din care una este comisia de bază. Și cu ce am greșit că fiecare face parte dintr-o comisie. Dumneavoastră să aici a fost, aici a fost și propunerea mea și totodată a venit și retragerea domnului Maior din Comisia Economică și propunerea să dumneavoastră vezi că de 3, deci 2 persoane și nu spunea. Și ei se înțelegeau că sunt fiecare, da? Și eu la fel. Ați făcut o referire.
citit. Într-adevăr, comisia asta care e compusă din 5 membri, și aleg ei, și aleg președintele secretar. Asta e. Da. Deci acum eu ce propun? Să supunem la vot, adică nu propun, să pun la vot. Dacă sunteți de acord cu schimbarea asta între domnul Marioră și domnul Gheorghiță, care pentru? Vă rog să punem la vot, ridicați mâna. Care sunteți de acord? Deci, 1, 2, 3, 4. Asta. Care sunteți împotrivi? Da. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 6. Deci, am picat. Și eu mă abțin. Eu mă abțin. Rămâne comisia cu 4, nu? Nu. Rămâne același. Rămâne aceeași comisie. Dacă domnul refuză, cum adică? Nu vă dați obligat? Nu, schimbă. Nu, schimbă. Nu, așa era corect. Dumneavoastră făcea treci completat. Numărul locurilor ce revine fiecare grup de consilieri în fiecare comisie se stabilește de Consiliul Local cu respectarea configurației politice de la ultimele alegeri locale. Haideți, domnule, să fim realiști, domnule. Puneți, sunt trei comisii, nu mă împing, dați-mi voi să vorbesc, dar corpul sunteți președinte și nu mă puteți să opriți. Deci avem trei comisii. Da. Sunt 9 consilieri, 5 consilieri și un consilier. Da. Faceți propunerile dumneavoastră pe trei consilieri ai dumneavoastră și noi propunem, acum cum, numai dumneavoastră propuneți, dumneavoastră votați, ne votați pe un livret dumneavoastră? Dar pe la scurt deci, dumneavoastră... Nu, dar, doamne, dar nu uitați, nu uitați. Dar v-ați propus dumneavoastră în Comisia Economică. Nu uitați, doamne, dar ne uitați pe linia la legi. Numărul locului la cele fiecare grup de consilieri local. Independență, în fiecare comisie de specialitate se stabilește pe Consiliul Local cu respectarea configurației politice de la ultimele alegeri locale. Păi sunt respectate. Oricum sunt trei de la noi, doi de la dumneavoastră. Acum noi ținem cont și de majoritatea. Nu vreau, facem o propunere. Poate alta o... Uitați, mai există o soluție. Lăsați-vă. Cu domnul Marior, mai există propunere din partea dumneavoastră? Vă rog, dacă aveți o propunere, vă rog să o faceți. Hai, vă rog. Există? Deci, în ce ne duc? Nu, știți ce se întâmplă? Mie nu mi se pare... Eu propun pe domnul Benicov să facă parte din comisia. Exact, da. Mie nu mi se pare corect. Da. Ce s-a întâmplat? Adică, știți ce se întâmplă? Un pic, dacă mă lăsați un pic. Da. Deci, cum s-a spus? Deci dumneavoastră mergeți cu trei consilieri. Și probabil, și așa ar fi corect, nu să începem la prima ședință cu ceartă și cu idei diferite. Și noi lați să-și aleagă fiecare, deci să nu fie împinși cu forța undeva. Deci asta ar fi părerea mea. Să nu fim părerea mea. Comisia este formată din 5, da? Da. Deci 3 plus 2. Aveți câte 3 în fiecare, 3 membri în fiecare comisie? Dați voi și celorlalți să propună câte 2 în cealaltă comisie. Domnul consilier Gheorghiță, dar ce rol mai are consilierea aici când votează? Dacă noi, eu spun la vot și nu ne luăm în considerație majoritatea voturilor, ce faceți? Dar propunerea nu înțelege. Ați văzut că nu votat. Doamne, dar nu propunerea mea. Propunerea comisiei este formată din conform configurației politice de la ultimul alegeri. De la ultimele alegeri. Ați început-o cu cică contra dintr-o dată. Domnul președinte, dar suntem pe articolul de lege, pe articolul 124.4. Acum ați văzut ce să vedeți articolul de lege până acum? Da. Da, deci nu ajută, nu ne ajută. Nu. Noi, sincer, ne-am luat după ședința de acum 4 ani, fiind atâția începători, nu am știut. Da.
Da. Și ne-am luat după ședința care s-a făcut acum 4 ani. Am luat un exemplu de la dumneavoastră. Nu mi-am fost să toate propunerea acum 4 ani? Da, și da. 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 De asta am mers pe principiul acesta. Nu așa a făcut? Am înțeles. A fost echitate. Da. Da? Păi au fost la fiecare partid, în fiecare comisie. Și acum nu este la fel. Au fost toți de acord? Păi și la noi. Da. Cu propunere. A refuzat cineva propunerea? Nu. Păi și atunci, haideți, de ce vorbim? Atunci, dacă atunci toată lumea a fost la un izvor, și probabil a fost foarte bine gândită, a fost foarte bine gândită să luat de bază experiența fiecăruia. Păi asta am zis, tocmai la asta ne-am gândit comisiile să facă. Da, doamne, mă știu. Da, vă este frică de mine în comisie. Doamne, nu. Și atunci a zis și o tot... Da, ce vă rog eu? S-a propus aici domnul Belicov. Vă rog tare mult să pun la vot dacă sunteți de acord cu domnul Belicov să facă parte din Comisia Economică. Cine este pentru? Ia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Deci 8 persoane sunt de acord ca domnul Belicov să facă parte din Comisia Economică. Nu înțelegeți că propunerea înseamnă nu mai terminăm cu ședința, domnule. Ați venit ca să ceri ședința asta, vreo 5 ore să reprezentăm acele treabă. Vă rog tare mult, domnule. Deci, majoritatea am decis, avem dreptul din vot și vă rog să spuneți. Nu este nicio fel de problemă. Și mai trebuie să ascultăm acolo. Da. Vă rog, haideți, mergem mai departe. Deci, s-a aprobat ca domnul Belicov să facă parte din Comisia Economică. L-ați întrebat dacă acceptă? Da, dacă nu acceptă, nu spunea. Deci, păi ne-ați așa. Nu vreau, așa. Așa, domnul Belicov, așa e spațiu. Așa e, așa e spațiu. Domnule, deci, când a făcut problemea, domnul Belicov putea să spună din sală. Doamna, nu sunt de acord. Da? Deci, noi am fost de acord, tacit, clar. Domnul președinte a supus la vot. Da. După ce s-a votat acum, nu știu dacă pot să mai spui, nu mai vreau. Deci, mi se pare că trebuie să fi spus. Doamne, bă, nu s-a dat. Vă rog, trece mai departe. Vă rog, dacă trebuie ținutul de expertiza fiecăruia. Asta este, dacă v-ați făcut de mai bine. Domnul Belicov, că știu că a fost pe funcții la Ocol și este... Și are și pregătire. Doamnator, chiar e... Deci, cred că corespunde cu primul. Vă răspunde să ocupi postul ăsta. Așa, trecem la următoarea comisie. Comisia pentru Învățământ, Sănătate, Cultură, Protecție Socială, Activități Sportive de Areneme. Iordache Felicia, Juleacu Andreea, adică eu, Marco Adrian, Gheorghiță Nicolae și Măriuri Ior. Da. Să punem la vot această propunere. Care e pe? Cine e pe? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deci, s-a aprobat asemenea propunere, 10 voturi din pentru. Vă rog, deci, mai avem o comisie dumneavoastră, iată, deci am încheiat. Deci, dacă există... Vă rog să dați o dată citire comisiilor ca să se... Mai citiți o dată, comisiile care sunt încălcate. Prima comisie, Comisie pentru Administrație Publică Locală Juridică, Apărarea Ordinii și Liniștii Publice, a drepturilor cetățenilor. Olaru Gheorghe, Miu Genel, Vasilache Daniel, Aldea Gheorghe, Funar Nicolae. A doua comisie, de dezvoltare economică socială, buget, finanțe, administrarea domeniului public și privat al comunii, agricultură, gospodărire comunală, protecția mediului, servicii și comerț. Domnul Găvârdiș Gelu, doamna Moraru Camelia, Dimulescu Claudiu, Tapalagă Fănică, Belicov Ionel. Și 3. Comisia pentru Învățământ, Sănătate, Cultură, Protecție Socială, Activități Sportive și de Aveniment, Iordache Felicia, Gulacu Andreea, Marco Adrian, Gheorghiță Nicolae, Marion Ion. Doamnelor și domnilor, acum știți din ce parte, din ce comisie faceți parte. Vă rog tare mult să vă grupați din 5 persoane care sunteți să vă alegeți
alegeți președintele și secretar. Deci, dumneavoastră vă faceți alegerea asta, după care veniți să ne spuneți exact cine este președinte, cine este secretarul, ca să, să fie trecut în procesul verbal. Da, vă rog. Păi fiecare comisie. La Comisia 1 s-a hotărât următoarea treabă. Deci, Onarul Gheorghe, președinte. Micul general secretar, domnul Aldea Gheorghe, membru, și Vasilache, membru, și domnul Funaru, membru. La Comisia 2. La Comisia 2, domnul președinte, se stabilește așa. Gheorghe, cerul președinte, Moraru Cambidea, secretar, Dinulescu, Claudul, membru, Tapărarea Fănică, membru, și domnul Velicofie, membru. Felicitări! Așa, Comisia 3. La Comisia 3, doamna Iordache Felicea, președinte, da. Ulaca Andreea, secretar, da. Membru, domnul Gheorghiță Nicolae, Marco Adrian și Maior Ioan. Da. Felicitări! La treaba, cu Comisia 2, Răzbunit, Moral, Dimulescu, Claudiu, Tapărarea Fănică, Velicov și Anetă. Da. E repede, da. Da. Ca să fac și eu. Nu se prezintă. De fapt, deci am chestia. Da. La diverse, dacă cineva are, ia cuvântul, are ceva de spus, o să mai spun eu ceva. Dacă nu, mai spune domnul secretar ceva. Am o rugăminte la dumneavoastră, pentru că cei care n-au completat declarațiile de avere și încheiere. Vă rog, în cel mai scurt timp, sunt gata, care nu aveți... Care idee, domnul secretar? Seria acolo că am întâmplat de o lună, nu? Sau câte idee? Dar eu, în curs de o lună, trebuie să le și pregătesc, da? Să le primit la Agenția Națională de Integritate. Să le scanez, să le primit și să le postez pe site, pe site-ul primăriei. Bineînțeles că trebuie să fie. Nu pun asta, CNP-ul, să le știu, mai multe. Doamneți de schimbat, dar prin candidat consilier, dar scrieți consilier local. Da. Cine nu are, să vină la mine să-i dau formulare. Da. Poate n-am primit aici. Da. La care mi-ați primit? Cu legislația privind constituirea Consiliului Local și toate atribuțiile Consiliului Local, să vă dau cam pentru fiecare care vă primit. Documentația. Da, bine, bine. Ce s-a întâmplat? Sunt o pasă care au fost. Dar pentru cei care nu au fost administrativ, e bine să familiarizeze cu aceste... Da, s-a întâmplat. Dacă dorește cineva să mai ia cuvânt, doamna Felicea... Eu voiam să mai spun ceva. Știu că este prima ședință. Da. Știu că noua administrație încă n-a intrat în pâine. Dar sunt purtătorul de cuvânt al cadrelor didactice care doresc să știe ce se întâmplă cu școala, pentru că ne descurcăm foarte greu în clădirea care este și în clădirea veche și am vrea să știm dacă doamna primar s-a gândit la asta și care sunt următoarele demersuri. Trebuia să spun lucrul acesta pentru că m-au rugat colegele mele să întreb. Da, e adevărat. Eu mâine va fi prima mea zi de muncă. Vă asigur că voi verifica proiectul de la școală, stadiul fizic al cărărilor, voi discuta și cu constructorul, vedem ce bani mai sunt de achitat. Probabil observ că lucrările cred că stagnează. Domnul președinte, domnul Gheorghiță, cred că ar putea să ne dea mai multe detalii la momentul ăsta, dacă vrea. Dacă nu, nu e nicio problemă. Mâine dimineață mă voi ocupa în mod personal de nu numai această problemă a lucrărilor de la școală, sunt probleme și la lucrările de la drumuri.
Voi verifica fiecare proiect în parte și voi analiza și vă voi ține la curent cu absolut fiecare proiect în parte. Vă asigur că voi fi foarte tranșantă, deschisă și voi ține legătura cu fiecare dintre dumneavoastră să fiți la curent cu tot ceea ce se întâmplă la nivelul comunei. Vă asigur de lucrul ăsta. Da, proiectul este în grafic. Așa. Au venit o parte cu următoare tranșă de la Ministerul Dezvoltării. Toate formalitățile ca săptămâna sau cât mai repede posibil să fie făcută următoarea tranșă, tranșă de plată către constructor. Din ceea ce am discutat cu inginerul de șantier de aici, aveau de clarificat, de terminat o lucrare urgentă pentru care încasase banii în orașul Târgu Ocmul și de aici s-au întârziat. Deci aici noi așteptam tranșa de bani, ei și-au luat echipa și-au terminat acolo. Am înțeles. Și aici tranșa de bani încă este venit, este intrat în cont, trebuie să faceți fără. Apreciez. Cam cât estimați că mai viață? Că e clar, știți, bărbesc. Cam cât mai viață până se finalizează și până când copiii vor putea învăța în școală? La ultima discuție cu constructorul, deci el zicea undeva încă 3 luni după ce plătim următoarea tranșă. Am înțeles. Dar 3 luni trebuie să gândim că contează foarte mult și condițiile. Iarna trecută s-a putut lucra, iarna asta vedem cum e. Dacă o să fie minus 10 grade, nu se poate lucra. Da, am înțeles. Mai aveam eu o informație pentru consilier. Eventual, fiecare consilier o să fie repartizat pe un sector. Domnul secretar o să facă treaba asta și fiecare consilier care are activitatea asta și are tot timpul legătura cu cetățenii, aduce la cunoștință toate neregulile care le întâlnesc acolo unde are sectorul. Le ridic aici în ședință și ca să le rezolvăm, tot timpul să avem contact cu alegătorii. Deci avem obligație și lucrăm în slujba alegătorilor noi, a cetățenilor. Deci ăsta e interesul nostru. Aici nu trebuie să ținem cont de culoare politică, nu ne dăm poate, vă rog, dar cu toți luptăm pentru interesul cetățeanului. Și suntem în slujba cetățenilor. De asta, domnul secretar o să facă repartizarea în funcție. Repartizarea nu face tot așa de la centru sau... Repartizarea pe sectoare. Repartizarea pe sectoare. Împărțim noi sectoarele și fiecare răspunde pe activitatea noastră și venim și cu un raport de activitate aici în ședință, barbă trimestrial, și spunem, domnule, aducem toată situația la cunoștința domnului primar și domnului viciu, ce probleme avem în sectoare? Vă rog, da, deci stimăm problema, da, vă rog, asta, punem da, numărul la treabă să primim. Am să înțelege că... Eu știu clar că și salariații primăriei au niște atribuții vis-a-vis de aceste lucruri. Păi am să înțelege că le facem un valor. Nu, nu are nicio legătură. Trebuie să înțeleagă că și ei trebuie să-și facă munca, asta e altă poveste. Da, Felicia, problema este atâta timp cât noi luăm contact și știm care e treaba, noi punem la treabă pe băieții care răspunde lucrările. Deci prin noi rezolvăm problema asta, să fie clar. Noi decidăm și execut. Da. Noi suntem partea legislativă. E bine să ținem legătura. Iar executate se primărie. De lucrul ăsta ne-a zis în rapoare. Știți de-a mine că mergeam la partea lor, mulți spuneau că nici nu cunoșteau ce consilier au în zonă. Deci foarte mulți oameni mi-au transmis lucrul ăsta. Pentru că noi am fost doar în motivul 4 ani. Și asta spuneau oamenii. Noi n-am știut niciodată că am putea vorbi cu un consilier. Hai să facem în așa fel.
repet, oamenii să se simtă aproape de noi, prin noi să-și poată rezolva mai ușor probleme. Și ei să se simtă cumva, da, domnule, uite, oamenii ăștia se ocupă de problemele noastre. E un lucru care ar face bine și nouă, că și noi am putea fi la curent permanent cu problemele satului și dumneavoastră permanent cu ei. E un lucru care nu ar greși, nu ar dezavantaja cu absolut nimic. Aici am fost întrebat și urmă de partea noastră și de partea celor... Nu, nu. Da, fiecare asociație. Ceva. Apropo de la ce s-a întâmplat la ședința de astăzi, eu sunt nou. Așa, și mulți dintre noi, majoritatea suntem noi. Nu ne face bine ce s-a discutat și ce s-a făcut aici. Deci nu, dumneavoastră, dacă aveți majoritate, noi suntem tot majoritate. Suntem acum o echipă, da? Deci nu putem să acceptăm să ni se bage hârtiile sub nas și semnați când noi avem majoritate. Deci îmi cer scuze, nu vreau să supăr la nimeni. Eu am zis următoarea treabă. Cine pentru, cine împotrivă, cine s-a ține? Vă rog, corect, aveți dreptul, aveți dreptul, spate. Corect, așa este, domnul președinte, corect. Așa este. Trebuie să o faceți. Aveți dreptul de dreptate. Dar avem cu majoritate. Păi și ce? Dar are dreptul, s-a ține? Nu ne ajută, deci nu ne ajută, eu te vorbesc. Nu mi-o lasă în nume de rău. Domnule, și în Parlament, și în Parlament se întâmplă la fel. Majoritatea... În Parlament, dar noi trebuie să fim conștienți că noi... Degeaba vă supărați. Nu mă lăsați-mă să termin. Da, aveți cuvântul. Așa. Noi suntem conștienți că trebuie să facem o echipă, să ajutăm cu una. Nu să venim să ne certăm și să intrăm în contradicție unul cu altul. Dar eu cred că în momentul când a venit doamna, pentru comună, da, și pentru binele comunei și a locuitorilor, nu o să fim nimeni contra. Deci n-ai cum. Sau, deci, în asta e. Veniți cu un proiect bun. Și noi ne vom aici am vrut să ajung. Adică dacă noi venim cu un proiect bun. Dacă veniți cu un proiect bun. Tocmai asta am și spune. Dacă veniți cu un proiect bun. Dacă veniți cu un proiect bun. Credeți că noi ne vom împotrivi la ce proiect? Păi nu asta era ideea. Să facem o echipă comună, asta are nevoie de așa ceva. Exact. Deci are nevoie, sunt multe, foarte multe probleme de rezolvat. Și dacă noi nu suntem uniți, dacă noi ne disbinăm aici, o să fim sărăbunați. Domnul Marimov, eu am spus că toți o să fim în slujba cetățeanului. Nu unii contrate. Da, asta ar dori. Chiar dacă eventual, deci sunt undeva trei consilieri care nu e sectorul lui și un cetățean să-l adresează altui consilier. Nu imediat îți spune, nu, domnule, eu nu e sectorul meu, nu mă interesează. Ne implicăm chiar și la mine. Și în alte sectoare. Pentru că știți de ce? Poate eventual colegul îi pleca și el în concert sau e bolnav ceva. E preluăm sarcinile, nu e problemă, facem diferențiere. Ne respectăm. Ce v-am spus eu? Ne-aș să fie o treabă comună, numai în special zona respectivă. Așa dar dacă avem o problemă, care colegul da. N-a ajuns. Puteți să aduceți la ziua cunoștință fără probleme. Adică n-ar vrea să noi să venim cu ceva și eu vă lini. Nu, că nu mai vota pe mine. Nu va fi așa. Doamna primară este primară și a celor care au votat cu mânele și a celor care au votat cu mânele. Tot mai așa. La fel și noi consilierii, trebuie să ținem cont de toată comuna, nu numai care am votat de o parte sau de alta. Și asta am spus că e bine să ținem legătura cu consătenii noștri. Prin dumneavoastră, indiferent cu ce problemă veți veni, eu vă asigur că ușa mea și a vicelui va fi deschisă permanent. Orice problemă veți avea. Nu contează la momentul în care noi vom fi aici culoarea politică. De-aia uităm. Asta ar fi interesant. Deci, suntem la serviciu. Deci vom începe o muncă. Deci noi nu mai avem culoare politică când ne așezăm acolo pe sală. Vom munci. Pentru bine și omul. Deci asta e interesul. Deci aici trebuie să ajungem. Nu... Vă asigur că nu sunt vorbe goale.
O să vă demonstrez lucrul ăsta. Și mai am o problemă. Eventual, la ședințele de Consiliu, când aveți ceva de spus, corect, vă scris la cuvânt. Nu vorbim unii peste alții, că s-a întâmplat în rândul trecut, că eu am mai fost consilier și în trei mandate. Domnule, unul nu putea să-și ducă ideea până la capăt, că venea altul și-o îmbruia, venea lui ideea. Păi nu, nu, așa, nu, nu, domnule, lasă domnul să-și ducă ideea până la capăt, să spună ce are de spus. Și pe urmă, dacă ai ceva să completezi sau să contraziști, te scrii la cuvânt. Deci așa să respecte, așa să respecte ordinea. Vorbim tare mult, nu mai vorbim ca la piață. Deci să fim coordonați, civilizați și... Da, să chiar vă rog frumos. Păi eventual eu să conduc încă două luni de acum ședința și chiar cer treaba asta să respecte ordinea asta. Da. Cere, nu, aș mai avea să adresez oamenii. Da. Vreau să-i urăm la mulți ani colegului nostru, care a schimbat prefixul astăzi. Ca să fie ușor să comunicăm între noi, dacă aveți adrese de e-mail, ar fi mult mai ușor de a vă transmite toate datele pe e-mail, în așa fel încât să veniți pregătiți cu tot ceea ce trebuie la următoarea ședință. Da, să fiu informat. Și să lăsați adresa de e-mail la domnul secretar. E-mail cu WhatsApp? E care să primiți la știți ce se întâmplă? Dacă eu sunt materiale multe la ședință, acolo e la început. Nu, WhatsApp nu, pe e-mail. Pe e-mail. Și sunt teamuri așa de doamne. Ei, vă dați seama la 15 consilieri, așa plus la dosarul de ședință, cam câte o hârtie se consumă. Și e bine nu numai hârtie. Dar și bine, și așa, pregătit, am scalat totul, am trimis la fiecare. La fiecare și știu. Cu 5 zile înainte, depinde de ședință. Sau cu 3 zile înainte, de ședință. Cu 5 zile. Și vă luați dosarul și citiți. Exact, vedeți cum s-au desfășurat ședința, dacă s-a scris corect, dacă aveți obiecțiuni. La următoarea ședință, eu o să vă pun întrebarea. Sunteți de acord să votăm ședința care a trecut? Deci, da, supunem la vot procesul verbal și atunci, dacă aveți de obiectat ceva, domnule, nu s-a menționat cu tare lucru, spuneți, aveți dreptul treaba asta. Deci, să fiți clar treaba. Deci, iar și v-am dat o informație. Acum, să nu mă pune să blotez chiar fiecare cuvânt a fiecăruia, plus anumite cercuri care... Peste 10 ani cineva să se citească, să păstrează la arhivă. Și îți iau că la consiliere sau certat în unitate. Da, da, trebuie să înțelege. Adică trebuie să găsești ce înțelege. Da, da, da.